Salutare dragi prieteni, dragi români din Barnsley. Dacă aveți timp astăzi să veniți în centru, este o expoziție a poliției, a poliției traficului, da? Traffic Officers, unde puteți vedea să admirați toate aceste lucruri și standuri unde puteți încerca căștile poliției, dar și în centru, chiar aici lângă librărie, o să vă arăt imediat. O mașină de pompieri va dezmembra acoperișul unei alte mașini chiar aici în centru. Puteți veni și cu copiii să vă urcați în mașina de pompieri chiar de aici. Puteți să vedeți ce conține o mașină de pompieri, iar acoperișul acestei mașini va fi smuls cu ajutorul acestei mașini de pompieri, așa că o groază de lucruri se întâmplă acum în centrul Barnsley. Dacă vreți să veniți și să vedeți toate aceste lucruri interesante, va ține până azi la ora 3 în Barnsley, centrul orașului.